Știi de ce ești încă falit? Hai să presupunem că mâine ai venit la mine la un interviu și ți-aș da testul ăla clasic, care l-ai văzut peste tot pe net. Vindem pixul ăsta. Stai să iau și pixul, ca să vedem despre ce pix discutăm. Uite, de exemplu, luăm pixul ăsta, da? Este de la Mediapuls, adică brandul care îl promovează. Bun. Și ajungi la mine la interviu și zic, vine și mie pixul ăsta. Tu probabil ai începe să bolborosești despre cum scrie albastru și cât de frumos e designul, exact ca un amator. Hai să spună Ivan acum că adevărul e simplu. Nu ești falit pentru că n-ai bani. Ești falit pentru că n-ai skill. Și problema ta nu e portofelul gol, e aici, știi? Și vreau să fiu rău de data asta, că vreau să-ți dau prima lecție despre vânzări. Testul cu pixul n-are nicio treabă cu pixul, are treabă cu tine. Cum gândești, cum pui întrebări, cum faci pe cineva să vrea ceea ce vinzi. Și majoritatea oamenilor răspund prost pentru că sar direct pe caracteristici. Tot îmi vine în engleză să dau cuvintele. Acum mă scuzați dacă mai dau kicks pe aici pe acolo cu propoziția. Și mi-am și structurat ca să ajungă informația corect la voi. Dacă mai citesc pe aici pe acolo, ca să nu mai comentați aiurea. Dar vânzarea începe cu întrebări. Așa trebuie să te gândești la o vânzare. Ce întrebări pui ca să poți să faci close-up-ul ăla, știi? Și hai să-ți dau așa unul din framework-urile pe care nu-l uită nimeni. Unul cel mai simplu, cel mai banal. Contextul. Prima dată întrebi, tu scrii mult de mână, ce folosești când semnezi contracte? Ca să vezi contextul, știi? După care parcurgi la numărul 2, durerea. Ți s-a întâmplat vreodată să-ți moară pixul exact când aveai nevoie de el? Presupunem așa, bine, o idioțenie. Dar noi facem un exercițiu acum ca să învățați să vindeți. 3. Valoare. Dacă ai avea un instrument ca să te bazezi pe el mereu, ai fi mai liniștit? Ca să vezi ce răspunde clientul. Și la framework-ul ăsta, cel mai important, închiderea. Close-up-ul ăla, așa îl numesc eu. Perfect, ăsta e pixul. Îl vrei acum sau ți-l dau la pachet cu 2 rezerve? Atât de simplu, te uiți și la obiect. Acum am făcut un exemplu un pic mai SF, dar în realitate tu poți updata framework-ul ăsta și pe alte situații. Deci ai înțeles primul framework. 1. Context, durere, valoare și close-up, închiderea, știi, vânzării. Sunt mai multe tipuri de framework. Dacă îți place așa pe vânzări, ți le mai dau. Și acum vine partea un pic mai dură. Dacă tu nu știi să vânzi un amărât de pix, cum vrei să vinzi o idee, un serviciu sau pe tine însuți într-un business? Bună. Bună. Revin imediat cu continuare. Hai că m-a întrerupt cineva, tot încerc să fac clipul ăsta și nu-mi iese. Dar să continuăm. Nu pixul e testul. Tu ești testul. Și dacă nu știi să vinzi, dacă nu înveți să pui întrebările corecte și să închizi elegant vânzarea, vei rămâne falit. Și indiferent câte pixuri mai ai pe birou, gândește-te un pic la treaba asta. Așa că dacă ți-a picat fisa acum, lasă și tu un comentariu și spune-mi ce întrebare ai pune tu prima dată ca să vinzi pixul. Pentru că restul rămân doar consumatori și tu hotărăști dacă vrei să fii un closer. Te salut!